Kilner a anunțat în căutare pentru că ar fi furat 10.000 de lei dintr-un mall din capitală, a predat banii poliției. Informația a fost confirmată de oamenii legii, care ne-au spus că suma urmează să fie întoarsă proprietarei. S-a întâmplat după ce imaginea cu femeia care a dat de bancnote a devenit virală pe internet. De fapt, ea a găsit banii în centrul comercial, iar pretenția era că nu anunțase administrația sau autoritățile. Anterior, poliția spunea că investighează cazul, iar dacă va fi găsită vinovată de furt, femeia riscă o amendă de până la 67.500 de lei, muncă neremunerată în folosul comunității sau până la 4 ani de închisoare.